acum vedem ce se întâmplă la noi în țară în prima zi de primăvară. Un nor de praf saharian traversează România. Timp de 2 zile, particulele de praf roșiatic se vor depune în țara noastră, mai ales atunci când plouă. Și este alături de noi doamna Elena Matescu, directorul ANM. Bună ziua! Unde va ploua mult și unde se va resimți și acest praf saharian? Bună ziua, într-adevăr, vorbim de un debut de primăvară, în primul rând, mai cald decât în mod deosebit, pentru că valorile de temperaturi și la această oră înregistrează, mai ales în partea de vest, centru a țării, între 10, 15, 16 grade Celsius, în timp ce în sud, cel mult 8, 12 grade Celsius, inclusiv în capitală 10 grade. Și da, este posibil ca pe parcursul intervalelor cu ploi, chiar dacă la nivel teritorial acestea vor fi restrânse, să consemnăm, datorită transportului de praf saharean despre nordul Africii și depuneri, mai ales în arealele unde va ploua, și menționăm aici zona Banatului, Crișana, Oltenia, este posibil și în nordul Moldovei sau în Transilvania și în local în Moldova. Astfel încât acest praf să se resimtă în aceste zone și în perioadele, așa cum ați menționat și dumneavoastră, în care vor fi ploi. Primăvara, așa cum spuneam, iată, debutează cu o vreme foarte caldă. Este și la sfârșit de săptămână, valorile de temperaturi rămân de asemenea ridicate, cu mici variații de la o zi la alta, 8-18 19 grade Celsius, chiar debutul săptămânii viitoare, valori de până la 16 grade. Este posibil ca începând de marți să consemnăm o scădere a valorilor termice, astfel încât să ne apropiem de perioada cu valori specifice datei din calendar. Și trebuie să facem o mențiune, pentru că datele deja sunt încheiate la nivelul lunii februarie, o abatere termică de 7 grade pozitivă față de normalul termic al unei luni februarie, așa cum menționam în intervențiile anterioare, clasează luna februarie din acest an ca fiind cea mai caldă din istoria măsurătorilor meteorologice și chiar și comparativ cu celelalte luni ale anului, și nu în ultimul rând și iarna 2023-2024, de asemenea cea mai caldă iarnă din 1901 și până în prezent, ne apropiem de o abatere termică de aproape 4 grade, respectiv 3,88 grade Celsius. Mulțumesc, doamna Elena Matescu.